ani de zile, cu ajutorul Consiliului Județean Constanța, finanțat de Consiliul Județean Constanța, am dezvoltat un parc dendrologic lângă lac. Acolo unde este mult mai util, acolo unde arboretul are condiții mai bune de dezvoltare. În zona aceasta, lângă artera de circulație, lângă Bulevardul Mamaia, gândim să facem un acvariu. Am gândit să facem pe o amprentă de 5.000 de metri, cu o suprafață de 3.500 desfășurată a acvariului, un acvariu care va avea 3 nivele. Un prim nivel de misol înalt, ce înseamnă zona tehnică de deservire a acvariilor, tot ce înseamnă filtrare, tot ce înseamnă bazine de compensare, iar deasupra zona de vizitare, numai pe geam acrilic, numai pe soluții tehnice moderne, și intrarea în acvariu va fi exact la intrarea în complexul muzeal, practic în dreapta avem acvariu. Prima secție a acvariului va fi pinguini. Secția de pinguini, pinguinii în această latitudine nu pot fi ținuți în exterior. Din păcate, pinguinii de cap sau pinguinii sud-africani sau sud-americani nu pot trăi în această zonă, în această latitudine, decât în interior. Sunt motive de boli transmisibile prin înțepătura de insecte și multe altele. Ăsta este motivul pentru care punem pinguinii la intrare și după aceea vom avea specii pe areale geografice, pe 3500 de metri. Deasupra am gândit o parcare. Proiectații ne vor spune câte locuri de parcare, estimez undeva la 100-200 de locuri de parcare, care este foarte importantă pentru complexul muzeal. Mai avem 70 în intrarea din spate și în felul acesta vom avea cât de cât. Foarte bun acvariu plasat în zona asta, pe de o parte logistica vizitării, pe de altă parte spațiile între reprezentații de la delfinariu vor fi mai bine umplute de microrezervație, planetariu și acvariu, ce va genera un circuit fluid, fluent pentru vizitatori. Spațiile de 3-4 ore între delfini, între delfinariu, și mulțumim domnului președinte că aveam acest delfinariu care ne-a triplat vizitatorii. Cu acest delfinariu, cu un număr mare de vizitatori, de scaune, avem mai mulți vizitatori, avem condiții mai bune de vizitare și trebuie să facem pentru acești vizitatori, în cele 3-4 ore, interval între spectacole, să facem cât mai multe, să avem cât mai multe oferte. Locuri de joacă tematice vom face anul acesta, la sfârșitul acestui an, locuri de joacă tematice cu temă planetariu și cu temă microrezervație Baby Zoo. Vom face de asemenea acest acvariu care estimez în 3-6 de luni să fie recepționat și vă dați seama că avem de aici o pleiadă de oferte biologice, de educație și așa mai departe. Iar acvariul de pe Bulevardul Elisabeta, domnul președinte vă va spune la timp ce va decide. Acolo, da. Înainte de acolo, cum găsiți finanțarea, domnule președinte, într-o perioadă dificilă economică? Căutăm acte de finanțare, se deschid noi finanțări pe fonduri europene, dacă nu fonduri de la Bugetul Consiliului Țean, dacă nu fonduri de la Ministerul Dezvoltării, dar cred că vom face pe fonduri europene, pentru că am mai spus de multe ori, fondurile europene sunt foarte importante, pentru că sunt bani nerambursabili care vin de la Uniunea Europeană și este datoria dumneavoastră să întoarcă capul și către România și de aceste fonduri. Vreau să vă spun că am ajuns în data de 15 mai, unde s-a transformat din stare de urgență în stare de alertă. Am avut o ședință cu managerii instituțiilor subordonate de cultură și am luat decizia ca începând data de azi să deschidem muzeele și implicit complexul muzeal de știință al naturii. În același timp, am luat decizia de deschide și delfinariu. Suntem aici la delfinariu. Știți că în anul 2016 am făcut acea investiție, s-a mărit capacitatea numărului de locuri la 1400, respectând distanțarea socială și măsurile care se impun, reglementările legale, cu purtarea măștii, cu mânuși și cu dezinfectanți. Domnul manager va lua toate măsurile pentru a nu avea probleme. Începând de azi, așteptăm vizitatorii la Complexul Muzeal de Științe ale Naturii. Am luat decizia de a deschide delfinariu și grădina zoologică. Ulterior, dacă apar alte reglementări, vom deschide și planetariul. Suntem aici cu echipa de implementare și cu proiectanții în ceea ce privește acvariu, o investiție de peste 10 milioane de euro a Consiliului Județean, un proiect important. Mi-am dorit întotdeauna ca constanțenii și turiștii care vin în Constanța să beneficieze de un complex muzeal de știință modern, cum este în marile capitale ale Europei, și să avem toate la un loc. Mă refer, delfinariu, grădină zoologică și acvariu. Va fi un acvariu modern, cel mai modern din țară și cel mai mare din țară. Cred că sunt peste 3600 de metri pătrați, va fi cel mai mare din România și cred că cel mai frumos. În același timp, în ceea ce privește muzeele din subordinea Consiliului Județean, am luat decizia de
împreună cu DSP-ul și vreau să le mulțumesc celor DSP că au venit și ne-au ajutat să putem implementa aceste măsuri și să ne dea aprobările de rigoare pentru a putea deschide către pentru Constanța și dacă se va da drumul și pentru turiștii care vin din Constanța. Am luat decizia în ce privește muzeele să deschidem doar siturile arheologice momentan. Vorbim de Cetatea Cinstia și Trofeul Traiani și Muzeul de la Adam Clisi. Bineînțeles și Muzeul de Artă, să spun așa, păstrând distanțarea socială și măsurile legale.